Bună dimineața! Este foarte târziu, ora 11 și eu sunt... arăt tragic. Doar tragic. Astăzi este ziua de Revelion, este ultima zi din an. Părul meu arată horror, fața mea arată horror, ținuta mea e horror. Dar da, de asta am pornit acest vlog, ca să facem un fel de... Asta a fost telefonul meu. Un fel de get ready with me, dar pe o zi întreagă, să ne pregătim de Revelion și să mă transform din asta în asta. Pretty cool, right? Deci, da, acolo sper că a fost o tranziție bună și frumoasă cu mine, drăguță. Vom vedea dacă iese ceva din acest vlog. Bună ziua! Este o îmbunătățire. Mi-am spălat părul care, oh boy, avea nevoie de îmbunătățire și mi s-a înfundat nasul. Da, am băut cafeluța, de fapt încă mai am cafea. Deci, eu vreau să-mi fac de părul meu, vreau să-l fac un fel de blowout, dar să vedem dacă o să iasă. Eu sper din suflet că o să-mi iasă, dar vom trăi și vom vedea. Bine, frate, să fii spălat pe cap? Nu? Oricum fac părul ca stau în casă, că fac foarte multe chestii de acest Revelion. Ce mai zic? Eu n-am făcut niciodată acest blowout. De fapt, l-am făcut o singură dată, dar cu peria rotativă și nu am peria rotativă acasă, o am la București. Acasă am doar fönul pe care practic sunt obligată să-l folosesc, că nu am altceva aici. Și am o perie din aia rotundă și pe astea o să le folosesc. Am folosit un șampon nou de la Balea, e unul de volum. Dacă nu o să uit, poate o să vă inserez o poză aici. Haideți să vedem ce o să-mi iasă, dacă o să reușesc să fac ce mi-am propus. Și este ora 12:30, cred. Nu, 1 fără 20 este. O să-mi pun ceva la căști și o să înceapă aventura. Aventura părului meu. Halatul meu on point. Haideți să înceapă aventura, strigați! Ura! De unde? De unde să încep? Nici măcar nu știu.
fost cea mai complicată chestie pe care am făcut-o în viața mea. Deci, Doamne, părul meu arată... interesant, să spunem. Da, vom vedea ce va ieși. Sper că nu trebuie să bag placa în el. A fost foarte greu. Efectiv, nu vreau să știu cât a durat, dar pot să confirm că a durat mult. Ok, cred că aici se vede mai bine. Da, pe aici nu prea am reușit eu. În fine, în față arată foarte bine șuvița asta. Acum remarc și eu cât de mult mi-a crescut blondul. Dar da, a fost ceva foarte complicat. Doamne, m-au tăiat toate căldurile. La un moment dat peria mea s-a încurcat în părul meu. Am zis, aici o să mor, o să-mi tai și părul, e ok. Nu e nicio problemă. S-a mai întâmplat, nu-i prima dată. Dar da, arăt foarte amuzant. Deci că sunt o doamnă din epoca de aur. Nu știu care este epoca de aur, nu mă certați. Nu mi-a plăcut istoria niciodată. Ia să vedem momentul adevărului. De ce să-mi ușurez viața și să-mi pun părul pe cordon când pot să fac asta? Nu? Și cred că sper să îmi placă, sincer. Am făcut și un duș, ca să vedeți ceva cu oameni nebuni, pentru că am transpirat toată ziua, că ba mi-a fost cald, ba mi-a fost frig, sincer, nici eu n-am știut foarte bine. Da, și le desfac de acum buclele pentru că nu știu cum, Doamne iartă-mă, au ieșit. Nu știu unde mi-e telefonul. Sunt și încântată că o să plecăm. Wow! Cute! Ia să vedem. Astea au fost. Nu mai asta. Wow! Sper să nu se lase foarte repede. O să îmi dau și cu fixativ părul. Hai să vedem momentul adevărului. Astea-s baza. Cred că o să fiu ca o femeie din aia din anii 90 la petreceri. Oh my fucking god! Arată... Aoleu, am voie zic asta pe YouTube? Oh my god! Arată amazing! Iubesc cum îmi stă, deci mi se pare fenomenal. Cum... Așa, volum, nu am foarte, foarte mult, dar my god. Efectiv am mâncat, zici că un tub de fixativ, așa simt în gură. Superb, fenomenal. Deci ador maxim cum arată. Evident că s-a mai lăsat. M-am și îmbrăcat, adică bine. De fapt, mi-am pus doar bluza. Trebuie să-mi pun și pantaloni imediat. Mi-am pus și aceste lanțuri care sunt super drăguțe. Sunt evident blonțuri. Doamne. Din păcate, din foarte păcate, îmi place cum îmi stă părul. Gen arată foarte 90s, așa. V-am zis eu că mă așteptam să arate așa. Da, mult mai bine asta. Asta mi e mare de pe degetul ăsta, dar nu-i problemă. Deci astea sunt inelele. Să vedem și cu ochelarii. Mamă, zici că sunt o profesoară de aia care e nebună. Asta vine bluza. Și o să-mi iau aceste șosete pe care scrie iubesc bârfa. Ziceți voi că nu sunt cea mai cool persoană din univers. Dacă bluza asta o să-mi cadă așa toată seara, o să mă super distrez. Da, gata. Urmează să plec și eu. Aceasta a fost Get Ready With Me-ul. Sper că v-a plăcut și că nu a fost chiar atât de haotic precum cred că a fost. Timpul să ne distrăm. Sper că ați avut un an frumos și că o să-l începeți la fel de frumos și v-am pupat!